la sfârșit îi punem pe iarbă și îi fotografiem. E ca aia cu ăla care i-a prins. Așa face. Nu poate să scoată. Hast du auseinandergekriegt oder soll ich rausziehen? Wir machen es. Aber sieht aus wie Karpfen. Ja, ja. Aber ist kein Karpfen. Băi, nu cu mâna, mă, ăla niciodată nu se scoate cu mâna cu degorjorul. Păi da, dar reușesc. Ce și scoate cu degorjorul ăla, lasă un primatul. Ne pui pe YouTube? Calmează-te, puiul meu. Lu, calmează-te. Atunci retragă jurăturile, dacă nu pui pe YouTube. Auzi? Da, ăla-i crab, mă. De ce zici că nu e crab? Du-te, mă, de aici. Das Wasser oder mitnehmen? Wir Mitnehmen oder rein? rein, hier rein. Aber Wahnsinn, echt? Und am Ende gucken wir, ob was wir nehmen und was nicht. Ja. Asta e, uite-te, să-ți explic care e diferența. Diferența este... Die Schuppen. Stai, pula mea, unde dracu ești? Warte, la fund. De unde? Ce fund? Mergi mai departe, mă. Iată, care e diferența? Diferența principală este la najoarea de aici. Crapul are najoarea continuă aici. Ah, alles klar. Înțelegi? Mhm. A doua diferență este asta de aici. Alles A treia klar. diferență sunt solzii, care sunt mult mai mici și mai densi. Ah, alles klar. Der Unterschied zum Karpfen. Ia zici, care Și parcă Karpfenul are mustăți pe aici, nu? un pic. Ia, ușor. Vede, mare grijă cu astea, să nu călcați pe ele. Dar arată-mă unde? Vorsicht. Vorsicht. Deci, asta este prima diferență. Care Crapul coadă mai are notătoarea continuă aici. A doua diferență este aici, vezi că asta are un plat așa. Aha, așa nu A are. treia diferență sunt solzii, care sunt mult mai mici la asta. Adică Mai și mici, da. densi. Dar mai puturos ăsta, nu se Nu zbate se așa. bate, nu. E pașnic. Sunt acolo la lacul ăla lângă Bruxelles, de mă duc eu, uite așa sunt, 3 kg. Bine ca mort. Ok, mort. Băi.